Hei, salut! Aici Mr. Kafiken, bine v-am găsit la noi episod din GTA San Andreas Multiplayer. Bă, sunt aici cum ar veni, practic, aici cu un elicopter, nebunii. Bun, haide, înainte, deci chestia din titlu nu este neapărat un clickbait, pentru că nu sunt helper, până la urmă doar am aplicat. Nici nu știu dacă voi fi acceptat sau nu, asta e partea a doua, probabil nu o să fiu acceptat peste o lună, două, trei, cinci, zece ani. Dar haideți să ne plimbăm puțin cu elicopterul. În primul rând să vă arăt ce am făcut nou. Bă, am spus eu la un moment dat că vreau să scot vegetația, da? Bă, am făcut eu ce am făcut. Adică m-am uitat pe niște YouTube, am făcut niște nebunii și am scos-o într-un fel. Adică, gen aici, copacii ăștia mai micuți așa, gen nu au frunze pe ei, știi? Să văd așa de la depărtare. Bine, nu mi se pare că este o creștere de frame-uri sau poate că se mișcă mai smooth, așa, mai nu știu, dar ideea e că în partea asta dacă mă duc eu gen așa frumos, o să-mi bag gen și un mod din ăla de, cu lumină, cu zi, cu nebunii, că deja chestia asta mă enervează. Dacă mă duc în partea asta, vedeți, nu, aici, de exemplu, vedeți copacii ăia. Nu, copacii să văd, probabil nu mi se încarcă mie textura până acolo sau cine știe ce se întâmplă. Și cum ajung la ei, bine aici este lactică tot timpul în zona asta, dar gen cum ajung la ei, încep să se desfrunzească cum ar veni. Nu știu dacă chestia asta îmi face doar la mine sau așa că am făcut eu, n-am făcut eu cea bine, dar mâine sau probabil într-o zi o să încerc să reinstalez jocul să fac alte setări, altcumva, adică bine, chestia asta nu este importantă în până la urmă că dispar frunzele astea de la copaci ăștia înalți mai mai rar sau așa mai târziu cum ar veni. Bun, haideți să ne plimbăm puțin și să vorbim despre subiectul de astăzi. Practic, după cum știți, episodul trecut l-am filmat în acea zi, cum a venit, cum nu eram eu de obicei deloc obișnuit. Astăzi filmez cum a venit tot în ziua aia, doar că seara, adică na, să fie bine, să nu fie rău. Deci îl filmez seara, pentru că așa m-am apucat acum să filmez, pentru că dimineața probabil nu o să mă trezesc sau cine știe ce o să fac. Dar oricum o să pun gen mai târziu când veniți voi de la școală, pentru că din câte știu eu, majoritatea probabil învățați după masa, pentru că și pe SAM se vede, dimineața sunt 500 de playeri, dacă nu știți, atâta sunt. Sunt 500, probabil dintre care 400 sunt pe sleep, adică sunt sigur de asta, că 400 sunt pe sleep. Stați puțin. Ok, dacă mă auzi că mă vorbesc puțin mai rău, nu știu, am o problemă la aparat, la aparatul dentar, nu știu, mă deranjează puțin și probabil mă zgâlție pe acolo. Nu este niciun fel de problemos. Hai să aterizăm puțin, hai să vedem. Am vrut doar să văd, să vin pe la CNN, să văd ce-i pe aici, să vedem ce vând băieți. Uite, un din ăsta care face raport, vedeți? Dacă vedeți cumva așa ceva, veniți, îl ajutați pe băiat. Să vedem, are cimede sau n-are. N-are. Pop. Mi-am băgat chestia asta aici. Deci, mi-am băgat chestia asta aici pentru că eram cu... A dat cineva rob. Și... Adică Machiavelli a dat rob. Și eu eram gen pe G. Ce? Sunt locuri tof. Nu bagă pou. Cred că ai nevoie de acțiune. Mai sunt ceva ce asta? La level 15 mi-a zis. Bine. Bine, că ți-ați la level 15, mă, și interesează pe mine de clanul tău, adică meu. Bun, haideți să nu vă mai țin așa în suspans, adică în suspans. Am spus nenumărate, nu chiar nenumărate, că le poți număra, nu sunt chiar nenumărate. Vedeți, uite și pomul ăsta,
Ăsta, nu știu, ori n-am băgat eu ceva bine, dar gen nu iasă, știi, de aici cum ar veni, dar ori cred, bănuiesc că n-am făcut ceva bine, nu n-am băgat toate nebunile pe acolo. Ok. Am spus că vreau să aplic la un moment dat la funcția de helper. Știu că X that less se uită la mine și dacă te-ai uitat până în acest moment, vreau să-mi spui, dacă poți așa, dacă la funcția de helper trebuie să pui mai multe cereri, adică pui una când ai 200 de ore și apoi o lași acolo până când se aleg helper și din aia și tu după ce nu mai pui deloc niciodată sau știi, cam asta e ideea. Pentru că am pus una acum, am gândit, hai bă, să o fac așa frumos, gen, am stat, m-am gândit frumos, așa, am făcut tot ce trebuie, bine, alții au 600 de ore și n-au fost aleși încă ca helper, adică pot să vă dau exemplu pe Costi. Costi Tov are 600 de ore din câte mi-aduc eu aminte, sau nu știu, 500, nu, 500 știu că are sigur, dar parcă 600 m-am uitat pe forum, parcă, pe forum, pe pe panel, doamne, nu știu ce am, tot timpul filmez seara și nu-mi trec vorbele prin cap, nu, n-am, ok. Am aplicat acolo la funcție de helper, am făcut acolo o cerere așa destul de frumoasă, cu nebunie, cu din astea. Bine, dacă o să vă ajung cumva helper și o să trec texte, Doamne ajută, asta este. O să țin de funcția, o să fac la nrâuri, știi? Și asta e ideea, că o să rămân gen în facțiune aici, adică nu o să ies. Cum ar veni paramedic. Deci n-am fost în nicio facțiune afară de paramedic, doar am intrat pe un cont de school instructors odată să particip la o ședință. Asta a fost singura chestie. Deci n-am făcut mai multe să, nu știu. Și în mare parte îmi place facțiunea asta, adică la raport, cred că v-am arătat azi dimineață când am apucat. Asta, am mai făcut astăzi ceva raport. Ai o păsit grec, bine. Am mai făcut astăzi ceva raport și am pus clădirea, cred că în aer, în fine. Am mai făcut ceva raport și am 83, nu știu dacă o să mai fac, adică de obicei mai fac de plictiseală, dacă mă nu trebuie așa, dacă mă plictisesc, cam asta e ideea. Iau așa niște arme, doar așa, just in case. Mâine sper să-mi dea quest-uri ușoare și gen să îmi dea alea 3.3 rubine să pot să îmi cumpăr și un iPhone și ar fi culmea să fac quest-ul ăsta, să-mi dea numai 2 rubine. Dar nu cred. Acum am văzut că, după cum ați văzut și voi, că am completat, quest-urile îmi dă cam 100k. Dacă îmi dă și bani mai mulți, practic ar trebui să-mi dea și rubine mai multe, dar nu cred că funcționează chiar așa. Adică, na. Ok, hai să vedem la stats de ce am făcut 209. Eu am făcut chestia aia când aveam 206, deci am jucat încă 3 ore în plus. Am spus că joc, cred că 4-5 ore, dar joc, cred că poate mai mult pe zi. Nu știu dacă chiar mai mult. Bă, am 50 și ceva de milioane. Hai să mă duc să-i duc ăștia la bancă, apoi dăm un rob. Am gândit, hai bă, să strâng banii, acum că e eventul ăsta, haide să strâng banii, să nu mai dau la toți civilii. E o poveste mai lungă, cum, uite, nici palmierii ăștia nu ieși din vegetație. Înseamnă că a fost ceva de la mine. Ceva ce n-am făcut eu bine, asta nu este chiar de important, că o să rezolvăm. Sau o lăsăm așa, nu e nicio problemă dacă... De asta e palmieri, probabil, na, în fine. Chestia asta că nu mai dau bani la toți civilii, de obicei am spus că nu mă interesează chiar așa de mult banii și chiar așa e. La un moment dat, cred că v-am explicat ceva, dar nu sunt sigur. I-am dat banul unui civil, dar cred că v-am explicat de am cutează. I-am dat banul unui civil, a doua zi vine la mine că nu știu ce a făcut vărul sau că a pierdut banii și a început să îmi zică că bă, nu știu ce, ca și cum mă făcea că eu sunt de căcat, știi? După ce că i-am dat, mulți nu mai știu cât i-am dat, dar i-am dat ceva și acum gen vreau să-mi strâng ca Mozico Sultan, ăla vreau să-mi-l iau, nu este chiar așa de scump și un sultan așa frumos ar merita. Hai să dau un rob.
să, nu știu, dau așa un rubăș mai mic, să nu vă țin foarte, foarte mult. Doar așa de final pentru punctele alea, treasure points. Gen dau așa, dai, dau un rent veh, doar așa ca chestie să nu-l mai țin aici, că n-are niciun rost, rob. Să ne dacă reu, adică bine, reu de reușit reușim, dar să nu dăm un fail din asta. O singură dată sau de două ori de când fac roburi mi-a dat punctele gen unul lângă altul, să fie să pot să merg și pe jos, știi, de exemplu. Dar în cea mai mare parte mă dădea în L, S și trebuia să, mă, mai am ceva în mână, nu, și trebuia să mă duc în SF. Cam asta e ideea. Sper să nu fac așa și acum, că ar fi destul de nasol. Nu știu de ce am spus de două ori. Ar fi, uite, am telefonul în mână, de ce nu te pui morții mătii cu robul mătii? Oricum o să se bage, am înțeles că și din astea, cum îi zice, un nou sistem de jail, de câte am înțeles. Adică m-am uitat, n-am mă mai uit la caiene, la video sau așa. Ar fi interesant, adică să poți să scapi singur, să nu mai stai afecat sau să vine unul să-ți dea free și... Bine, acum la practic... Asta nu unde mi-a dat. Bă. Ah, ok. E bine. Acum, practic, la skill 2, la rob, dacă reușești robul, se merită să cumperi free, să spunem pe 500k, că ăla parcă e maximul, știi, se merită. Pentru că oricum ești în profit, că îți dă vreo 800k de fiecare dată când termini un rob și îl termin. Futut, stai, ce nervi, fai, ce mă... Deci tiriști ăștia, bă, și eu am fost tirist și, nu știu, mă băgam, nu că mă băgam, dar mergeam pe banda mea și vineau alții și se băgau în mine și se spuneau clar. Dar merg pe contrasens, vede că viu și tot se bagă în mine. Bă, nu, e așa ciudat, știi, ciudată viața asta de s-a împist, cordit, opa. Stai așa, scuze, boss, n-am vrut, era tiristul aici, scuze, chiar n-am vrut. Ați văzut, aveți marturi că era tirul, oricum, duba asta bea mere. Bineînțeles că au vrut să bage chestia asta, să fie cumva fair play, vedeți cuvinte engleză, să fie fair play pentru poliții. Și oarecum așa e, nu să fii, să mergi tu cu mașina, să ai un Infernus, dai rob și apoi să te plimbi cu Infernusul, să vină polițistul ăla după tine, să nu știu ce, să te chinui după el. Mergi frumos, stai, poate, nu putem să urcăm, ar fi culmea, ba da. Ok, dar ce este ciudat, așa este ca, dar tot ești în profit, ce este ciudat că după ce ai dat rob, nu mai ce face dacă ești într-o îndepărtare din asta foarte, foarte mare, cum ar veni, știi? Ok, bun. Păi cam asta a fost acest episod, eu am fost Mr. Cafea, Ken, Coffee, toate astea. Ne vedem data viitoare cum mai vine, nu? Salut, pa!